Vrem în această seară să continuăm pe linia mesajului început în ultima duminică și mai continua și în duminica viitoare în aceeași temă vis-a-vis de nevoia de evangelizare. Astăzi vrem să privim la problema care confruntă generația în care noi trăim, nu generația mea propriu-zis, ci generația noastră ca și oameni care trăim în epoca și în era aceasta. Apoi, în duminica viitoare, dacă Dumnezeu ne va ajuta, vom vorbi practic despre evangelizare, care sunt metode care pot fi eficiente în evangelizarea om la om. În 1973, doctorul John Calhoun, de la Institutul Național de Sănătate Psihică din Maryland, a publicat un articol în Jurnalul Academic al Societății Medicale despre un experiment numit Universul 25. Scopul acestui articol și scopul acestui experiment a fost să se vadă ce se întâmplă cu o populație căruia îi se oferă tot ce are nevoie, apă, mâncare, protecție indefinită și ce se întâmplă vis-a-vis de creșterea și aspectul, dacă vreți, sociologic al acelei populații. A fost fascinat de sintagma din Apocalipsa a doua moarte și a vrut să vadă ce înseamnă să ai o populație care crește foarte mult și apoi ce se întâmplă vis-a-vis de aceste aspecte ale vieții care noi o avem. E bine, ca să înțeleagă această lucrare, sigur, nu poți experimenta pe oameni, a făcut experimentul cu niște șoricei. În 1968 a construit o încăpere specială, dotată cu mici tunele, mâncare, apă, cele necesare și cuiburi pentru ei și era îndeajuns de mare ca să poată găzdui peste 3800 de șoareci. Pentru mine mi-a groază, m-a gândit numai la așa ceva. A pus acolo 4 șoricei și a vrut să vadă ce se întâmplă în timp. Experimentul a durat undeva la 4 ani de zile. I-a lăsat acolo și a vrut să observe peste timp ce se întâmplă cu aceea populație. Au început să crească, la un moment dat se dubla populația tot la 55 de zile, dar când a ajuns la o populație de 2200 de șoareci în aceea încăpere, deodată au stagnat. Nu s-a mai înmulțit, ba încă au început să moară. Și acum el observă de ce se întâmplă aceasta. O serie din masculii aceia au devenit foarte agresivi și au început să se bată cu alții. Îngândiți-vă încă o dată, aveau mâncare îndeajuns, apă îndeajuns, climă perfectă, n-aveau nici un animal care să le poată perturba liniștea și nu erau vânați de nimeni. Aveau liniște, un fel de rai, asta era ideea, să fie un fel de utopie în locul acela. La un moment dat au început să se bată între ei, s-a făcut o clasă de mascul foarte agresiv, măcar că nu era nevoie, că era pentru toți, au devenit foarte agresivi. Femeile au devenit foarte agresive la rândul lor și au început să omoare pui, au început să se agreseze între ele și nu mai fost dorința de înmulțire. S-a observat o clasă de mascul așa numiți cei frumoși, care au început să se îngrijească doar de blana lor, să fie cât mai frumoși, să mănânce și să doarmă. Evitau contactul cu oricine altcineva și stau numai ei de unii singuri deoparte. S-au înregistrat, chiar interesant, acte homosexuale și canibalism între aceste specii care nu sunt umane. Iar în final, după aproximativ 1500 de zile, această populație a murit complet. Cu toate că se putea trăi ca în rai, zicem acolo, într-un fel de utopie, au murit toți din aceea încăpere. Concluzia doctorului Calhoun a fost că lipsa de spațiu pentru explorare și activități specifice speciei a dus la o luptă interioară care a distrus populația. A dedus câteva concluzii care, în aspectul sociologic, pot fi inferate vis-a-vis și de rasa umană. Zicea dumnealui, se observă că atunci când ai de toate și nu mai ai ce face, devine o reală problemă. Interesant este, dragii mei, când vorbim despre astfel de lucruri, să ne gândim și la un alt domeniu. Domnul Iisus Hristos vorbea despre o dorință primară a umanității noastre. În Matei, capitolul 6, în predica de pe munte, în versetul 31 spunea: nu vă îngrijorați, dar zicând, ce vom mânca sau ce vom bea sau cu ce ne vom îmbrăca, fiindcă toate aceste lucruri neamurile le caută. Tatăl vostru cel ceresc știe că aveți trebuință de ele. Dorința fundamentală și de bază a omului este să asigure că are tot ce are nevoie. Să mănânce, să doarmă, să aibă un loc în care să trăiască, să fie liniștit. De fapt, dacă luăm fundamental psihologic, nevoia și dorința fundamentală a omului este să maximalizeze plăcerea și să minimalizeze durerea. Am vrea să nu avem durere absolut deloc, de aceea, în timpul în care noi trăim, avem o serie întreagă de medicamente
de stiluri medicale prin care vom reuși să luăm din durere cât de mult posibil. Dacă e nevoie ca cineva să treacă din viață fiind deja în vârstă, îi se dă tot ce are nevoie ca să nu simtă nicio durere. Când cineva este bolnav, îi se oferă medicamente să nu simtă nicio durere. Când cineva merge să nască, o femeie merge să nască, îi se administrează medicamente care o pot ajuta să nască cu cât mai puține dureri posibile. Dorința noastră este să minimalizăm durerea, dar în același timp să maximalizăm plăcerea, să ne bucurăm, să ne simțim bine, să fim foarte împliniți. Problema este că în ceea ce înseamnă tipologia psihologică umană, cum Dumnezeu ne-a creat, aceste două componente, plăcerea și durerea, sunt colocate în creier, adică sunt în aceea sferă a creierului. Din aceea zonă în care putem să simțim plăcere, cauzează aceea împlinirea noastră, în aceea zonă, în egală măsură, putem simți și durerea. Arătând că acestea două stau ca pe un balansoar și noi oscilăm între plăcere și durere, plăcere și durere. De fapt, dorința, dacă vreți, de bază a creierului ar fi să ajungem la așa numita homeostazie, a păstra un echilibru constant în creier. Să avem aceea liniște în care să putem răspunde la stimuli externi care ne fac să fim foarte fericiți sau chiar ne pot afecta negativ. Omul oscilează între acestea două. De aceea, extremele întotdeauna sunt foarte dăunătoare. Și privind la societatea în care noi trăim, avem o dorință excesivă de a avea doar plăcere, nimic durere, și aceasta cauzează traumele care noi le vedem în ziua de astăzi. Precum în aceea populație în miniatură de șoricei care aveau de toate plăcere deosebită, au ajuns să moară, deoarece s-a stricat, dacă vreți, gândirea lor, măcar că la nivelul vorbim despre conștiință cum a oamenii, similar, oamenii devin afectați când ajung să trăiască doar în plăcere. Vorbim despre acestea, dragii mei, pentru că avem nevoie să înțelegem, ca și creștini, cea mai mare chemare a noastră pe acest pământ este să evangelizăm pe cei din jurul nostru. Spuneam ultima dată că este mandatul dat de Dumnezeu și suntem chemați să evangelizăm, precizez încă o dată, nu doar biserica, nu doar programele speciale, ci fiecare în dreptul nostru, suntem chemați să evangelizăm pe cei din jurul nostru, să le spunem despre Iisus Hristos. Ei bine, ca să putem să facem aceasta, este necesar să înțelegem populația cu care noi avem de-a face. Motivul păstrării noastre pe acest pământ de către Dumnezeu este ca să ne îndeplinim acest mandat. În ziua când noi am fost mântuiți, am putea să mergem acasă la Domnul. Nu mai avem nevoie să stăm aici, putem să plecăm la Dumnezeu. Ne-a mântuit Hristos. Motivul pentru care Dumnezeu ne mai îngăduie să trăim pe acest pământ e ca să spunem și altora despre Dumnezeu. Îmi doresc la aceasta Domnul să ne facă eficienți, să ne ajute să o facem. Ei bine, dacă nu o facem, se pune o întrebare. De ce ți-ar mai da Dumnezeu încă o zi pe acest pământ? Ei bine, suntem chemați să evangelizăm. Dar ca să putem evangeliza, ca să putem spune unei persoane despre Iisus Hristos, va trebui să înțelegem fundația Evangheliei. Evanghelia se numește Vestea Bună. Ea vine ca un răspuns la problemele care noi le avem. Cea mai fundamentală problemă este păcatul din inima omului. Și de acest păcat nimeni nu se poate scăpa, indiferent ce ar face. Că faci fapte bune, că dai bani la săraci, că mergi la mănăstiri, că aprinzi lumânări, că faci mătănii, orice ai face, nu-ți soluționează problema păcatului. Problema păcatului este rezolvată doar în jertfa Domnului Iisus Hristos. La Calvar pe cruce, Hristos a plătit pentru noi, în jertfa sa s-a înregistrat mântuirea noastră, iar Dumnezeu l-a înviat din morți ca dovadă că noi am fost socotiți neprihăniți, mărit să fie Domnul. Adică, dragii mei, Dumnezeu se uită la noi prin prisma Domnului Hristos, nu suntem perfecți, nu suntem îndeajunși și totuși avem har să intrăm în rai, pentru că Iisus Hristos a murit pentru noi. Lăudat să fie Domnul! Lăudat să fie Domnul! La acest adevăr profund, doctrinar, de bază al mântuirii noastre, ar trebui toată biserica să clocotească de bucuria mântuirii. Dumnezeu ne-a dat mântuirea și în procesul vieții rămase acum ne conformează tot mai mult la natura lui Hristos prin aceea numită sfințirea noastră, să devenim tot mai mult ca El, să ne asemănăm cu El, ca în ziua când vom pleca în glorificare, să devenim cu adevărat în acea natură care Dumnezeu vrea să ne asemuim lui Hristos.
Doamne, grăbește ziua aceea pentru noi. Până atunci suntem chemați să evangelizăm. Și ca să putem să fim eficienți, ca să putem răspunde la problema omenirii, va trebui să înțelegem cu ce se confruntă oamenii în vremea în care noi trăim. Ca să înțelegem pe cine trebuie să evangelizăm, trebuie să le înțelegem tiparul în care oamenii trăiesc în ziua de astăzi. Și gândiți-vă la contextul vieții umane în care noi trăim, dragii mei. Mâncare din abundență. Doar în Canada, statisticile spun că fiecare canadian aruncă 63% din mâncarea care o cumpără. Asta în totalitate înseamnă 2,3 milioane de tone de mâncare bună aruncată în fiecare an în Canada. Ne batem joc de mâncarea care Dumnezeu ne-a dat-o. Și gândiți-vă bine, familiile noastre, câtă risipă facem și noi. Oricât am încercat noi să mai avem grijă, să mai ai mâncat un picuț, nu mai poți să mănânci, nu lași pe a doua zi, o arunci. Și observăm că asta este o abundență în care noi trăim. Avem de toate. N-avem ce să ne plângem. Când vorbim despre componente, de exemplu, mass media, gândiți-vă la abundența care ne inundă în fiecare zi. Canadianul de rând petrece undeva la 6 ore pe internet, pe platformele digitale, pe telefon, pe tabletă, pe laptop, pe computer, unde ar lucra. Petrece undeva la 3 ore la televizor și undeva la peste o oră pe platformele sociale pe zi. În fiecare zi, general vorbind, oamenii așa își petrec ziua vis-a-vis de consumul lor digital. Lumea aceasta, din aceasta se hrănește. Întrebarea este, pentru ce am eu nevoie de Hristos? Ce poate să facă Iisus Hristos pentru mine? Și noi, ca să putem să fim evangheliști eficienți, va trebui să înțelegem tiparul lumii în care noi trăim și mai trist vom observa că și până în viața bisericii se înregistrează anumite lucruri care lumea le dorește și le are. De fapt, toate acestea se leagă de tiparul și sistemul babilonic care a pornit la Babel. Spuneam mai mult timp în urmă că, de fapt, Babel este sinonim cu Babilon în limba ebraică. Este unul și același cuvânt. De fapt, Babilonul n-a început în Babilon. Babilonul a început la Babel când dorința a fost să facem un turn, un singur popor, o singură limbă, o singură națiune, un singur guvern, o unitate totală în care noi oamenii să arătăm că n-avem nevoie de Dumnezeu. Asta a fost dorința la Babel. A murit Babel, dar n-a murit sistemul. S-a renăscut prin imperii de-a lungul timpului și în Babilon, acum, în cartea Daniel, găsim că exact ce vedem astăzi era și atunci. Belșațar a făcut un ospăț mare, a adus potirele, vasele din casa Domnului, a băut vin din ele, s-a veselit împreună cu oaspeții lui și au stat împreună veselindu-se vis-a-vis de ceea ce înseamnă, cum ziceam noi, pântec, am să-ți fac și eu un cântec. Doar mâncare, băutură și plăcere. Ca mai apoi să observăm tiparul babilonic venind peste viacuri până la noi și așteaptă să se împlinească în ziua când sub Imperiul Anticristic se va renaște acel imperiu din Babilon. Îl găsim acum în Apocalipsa 17 și 18 și acea structură religioasă și politică este observată. Observați ce spune Apostolul Ioan în Apocalipsa 18 cu versetul 11. Negustorii pământului o plâng, aceea mare cetate Babilonul care acum cade, și o jelesc pentru că nimeni nu le mai cumpără marfa. Marfă de aur, de argint, de pietre scumpe, de mărgăritare, de insubțiri, de purpură, de mătase, de stacojiu, de nici felurite lor de soiuri de lemn, de tin, de felul de vase de fildeș, tot felul de vase de lemn foarte scump, de aramă, de fier, de marmură, de scorțișoar, de mirodenile, nici mizonile, nici mirul, nici tămâia, nici vinul, nici unde lemnul, nici făina mai bună de tot, nici grâul, nici boi, nici oile, nici cai, nici căruțele, nici robii, nici sufletele oamenilor. Toate acestea erau un comerț în Babilonul acesta. Și observați că suntem în era în care se întâmplă comerțul, stock marketul la New York, din Toronto, din întreaga lume, din Tokyo, toate acestea fabrică și pun bani pe aceste lucruri care noi le vindem din coace încolo. Mai mult ni se spune că se făcea un mare negoț și mulți s-au îmbogățit în urma ei. Și acum toți plângeau că atâtea bogății s-au prăpădit într-un ceas. Într-o zi Dumnezeu va judeca lumea aceasta și va aduce o judecată divină pentru tot ceea ce s-a întâmplat. Până atunci ăsta e tiparul în care trăiește umanitatea și tiparul în care oamenii trăiesc. Așa arată lumea în care noi trăim. Și vom vedea că din cuvintele Domnului Iisus ajunge la un apogeu, un mare semnal de alarmă și se trage un semnal chiar și pentru Biserica lui Iisus Hristos. Am intitulat mesajul Blestemul
generației noastre. În era în care noi trăim, se observă un real blestem care a corupt lumea și oamenii care sunt în jurul nostru. Până să le exprimăm expre, dați-mi voie să privim la contextul acestui pasaj foarte pe scurt. Este un pasaj escatologic, n-am să mă leg în interpretarea tuturor aspectelor și nu vom diferenția acum răpirea și timpul și ziua și contextul, nu este scopul acestei predici, dar pe scurt câteva cuvinte. O mare problemă care noi avem în interpretarea Bibliei este că trebuie să înțelegem către cine se adresează mesajul și la ce timp se referă mesajul. Aici se fac marile greșeli în interpretare. Vă dau un exemplu simplu. În Matei 20, cu versetul 1, se spune că împărăția cerurilor se aseamănă cu un gospodar care a ieșit dimineață să-și tocmească lucrători în vie. Și ne prezintă cum arată o ilustrație a împărăției lui Dumnezeu. Când? Acum. În contextul în care noi trăim, așa se aseamănă împărăția lui Dumnezeu. Dar la un moment dat, în Matei 25, cu 1, ni se spune că atunci împărăția celor se va asemăna. Vine un atunci, este un timp complet diferit de vremea în care noi trăim. Pilda celor 10 fecioare nu vizează biserica acum, ci arată ce se va întâmpla atunci când va veni Iisus Hristos. Trebuie să înțelegem aceste elemente ca să nu ne încurcăm. Mai devreme este întrebat Domnul Hristos de farisei, versetul 20. Farisei au întrebat pe Iisus, când va veni împărăția lui Dumnezeu? Drept răspuns, el a zis, împărăția lui Dumnezeu nu vine în așa fel ca să izbească privirile. Nu se va zice, uite-o aici sau uite-o acolo, căci iată că împărăția lui Dumnezeu este în lăuntrul vostru. Sau mai direct, în mijlocul vostru. Împărăția era reprezentată prin Hristos, care este împărat în împărăție și El era prezent între ei. Dar ne prezintă două laturi ale acestei împărății. Există componenta invizibilă a împărăției, anume instaurarea ei în partea spirituală. Noi deja am intrat în împărăția lui Hristos, ca și biserică suntem în împărăția lui Hristos și așteptăm cu nerăbdare înfițarea împărăției literalmente pe pământ. De aceea Pavel spunea, împărăția lui Dumnezeu nu este mâncare și băutură, nu ține de sfera noastră, ci este neprihănire, pace și bucurie în Duhul Sfânt. Asta e împărăția, relația cu Dumnezeu. În sfera aceasta Dumnezeu face minuni, Dumnezeu lucrează, Dumnezeu mântuie, este în lăuntrul vostru. Dar vine o zi când Hristos se va întoarce literalmente și aici pământ se va instaura împărăția de 1000 de ani. Va fi împărăția vizibilă a lui Dumnezeu aici, între oameni. De aceea ne spune în versetul 30, tot așa va fi și în ziua când se va arăta Fiul omului. Se va întoarce Iisus Hristos pe acest pământ. E bine, discuția pornește la această întrebare și merge mai departe să ne prezinte aceste lucruri. Important e să înțelegem un lucru, dragii mei. Aici este vorba de a doua venire și nu de răpirea bisericii, ca să nu fie confuzie. Când spune aici că așa cum se vede fulgerul de la un capăt la altul a pământului și orice om îl vede, așa va fi și revenirea lui, asta e revenirea glorioasă. Apocalipsa 1:7. Iată că El vine pe nori și orice ochi îl va vedea. Și aceștia l-au străpuns. Da, amin, zice Domnul. Observați că atunci când se va întoarce, toți îl vor vedea. Nu va fi ascuns, nu e ascuns în nori, va fi văzut de toți oamenii. Dar se efectuează și o judecată atunci când se întoarce Iisus Hristos. Vine o vreme când prezența Domnului printre oameni va fi tot mai puțin simțită. Ne spune versetul 22, și a zis ucenicilor, vor veni zile când veți dori să vedeți una din zilele Fiului Omului și nu veți vedea. În așteptare revenirii lui Hristos, se întâmplă că la un moment dat, parcă tot mai rar, se vor întâmpina acele lucruri care Dumnezeu le face între noi, minuni, semne deosebite, care Dumnezeu le arată. Și oamenii vor dori să-L vadă pe Iisus Hristos. Este o vreme când cei entuziasmați de supranormal vor face show și vor amăgi pe foarte mulți. Versetul 23. Vi se va zice, iată-L aici și iată-L acolo. Să nu vă duceți, nici să nu-I urmați. Așa fac oamenii până ziua de azi. Pretind că Iisus e cu ei, e la noi, uite, noi facem, noi dregem, noi punem. Și oamenii sunt amăgiți foarte ușor. Va fi o vreme de mare amăgire, similar cu ce observăm în vremea în care noi trăim.
Dar revenirea glorioasă, dragii mei, trebuie înțeles că este un act vizibil, ci nu un act invizibil. 24 versetul, căci cum iese fulgerul și luminează de la o margine a cerului până la cealaltă, așa va fi și Fiul omului în ziua sa. Aici demontăm foarte ușor teoria jehovistă. Jehoviștii spun că, de fapt, a doua venire deja s-a întâmplat. În anul 1914, Hristos s-a întors tacit pe pământ și noi deja suntem în mii de ani. Și ei acum trebuie să instaureze împărăția. De ce merg la ușă la ușă să ne spună că Iisus deja e aici? Unde îi nici ei nu știu, dar îi deja aici. Dacă asta e împărăția de 1000 de ani, dragii mei, avem o mare problemă. Că în împărăția de 1000 de ani va fi bine, nu mai este boală și îmbolnăvire. Dar acum încă mor oamenii, acum încă suferă oamenii. Încă nu s-a întors Iisus Hristos. Când se va întoarce Hristos, va fi vizibil pe întreg pământul. Este o lucrare glorioasă care Dumnezeu o va face în ziua aceea. Dar până se întoarce, se întâmplă ceva. 25. Dar mai înainte trebuie să sufere mult, multe și să fie lepădat de neamul acesta. Observați că înainte de revenirea sa, acum deja era venit pe pământ, va trebui să moară pentru noi și în al doilea rând, oamenii îl vor renega. Ei bine, dragii mei, noi acum ne aflăm între versetul 25 și 24. El a murit deja și trebuie să se reîntoarcă, vizibil. Aici suntem noi, acum în spațiul acesta. Și în timpul acesta, mulți se vor lepăda de Iisus Hristos și leapădă în fiecare zi. Acesta este contextul în care noi trăim și în care noi trebuie să evangelizăm. Și acum observați două tipologii a vremii în care noi trăim și vom împărți istoria în aceste două tipologii ca să le înțelegem mai bine. În primul rând, dragii mei, observăm că există așa numit timpul lui Noe, versetul 26-27. Ce s-a întâmplat în zilele lui Noe se va întâmpla la fel în zilele Fiului Omului. Mâncau, beau, se însurau și se măritau până în ziua când a intrat Noe în corabie și a venit potopul și i-a prăpădit pe toți. Asta s-a întâmplat în zilele lui Noe și Iisus spune, se va reîntâmpla încă o dată ce s-a întâmplat atunci. Zilele lui Noe se vor reîntâmpla încă o dată. Acest timp este caracterizat de două lucruri de bază. Mâncat și băut, elementele necesare pentru viețuire și însurat și măritat. Dorința de a construi o societate, familii, copii. Asta s-a întâmplat în vremea lui Noe. A fost o explozie a populației în care oamenii au populat pământul. Ne spune Geneza capitolul 6, versetul 1 și 2. Când au început oamenii să se înmulțească pe fața pământului și li s-au născut fete, fiii lui Dumnezeu au văzut că fetele oamenilor erau frumoase și din toate și-au luat de neveste pe acelea pe care le-au ales. Aici este o mare dezbatere în teologie. Fiii lui Dumnezeu sunt cine? Fiii lui Set, sunt îngerii lui Dumnezeu. E mult de discutat aici și nu intrăm în text în această seară. Cât că în vremea aceea era multă căsătorie și s-au mulțit foarte mult. În schimb, tiparul societății de atunci era unul extrem de pervers și de stricat. Ne spune versetul 3, atunci Domnul a zis, Duhul meu nu va rămâne pururea în om, căci omul nu este decât carne păcătoasă, totuși zilele lui vor fi de 120 de ani. Și Dumnezeu limitează răul în lume. Versetul 5, Domnul a văzut că răutatea omului era mare pe pământ și că toate întocmirile inimii, gândurilor din inima lui, erau îndreptate în fiecare zi numai spre rău. Tot mai rău mergea omenirea. Și un lucru caracteriza populația de atunci, din vremea aceea. Găsim în versetul 12. Dumnezeu s-a uitat spre pământ și iată că pământul era stricat, căci orice făptură stricase e calea pe pământ. Atunci Dumnezeu a zis lui Noe, sfârșitul oricărei făpturi este hotărât înaintea mea, fiindcă a umplut pământul de silnicie. Iată, am să nimicesc împreună cu pământul. Cuvântul silnicie, dragii mei, înseamnă violență. Era o violență exagerată pe fața pământului. Încă nu era o lege, nu era dată legea lui Moise. Încă nu era un popor ales care să fie un far în lume. Ci oamenii au crescut, s-au născut, s-au căsătorit, au construit societăți și în contextul acesta, populația care exploda deodată, măcar că aveau cele necesare, încă era pământul într-o formă relativ originară. De-abia potopul a resetat. Erau încă în ecosistemul original, dragii mei. După cum se înțelege, ploaie încă nu căzuse pe pământ. Era o sferă complet diferită de ce avem noi acum. Cu toate acelea, în abundența care o aveau, o silnicie, o violență exagerată între ei. Am putea asimui acest timp, dragii mei,
cu omenirea până în anul 1960. Și mă explic de ce spun aceasta. Din era noastră modernă știm că în anii premergători acestei vremi au fost, dacă vreți, acele războaie imperiale, când un imperiu a salutat cu alt imperiu, un imperiu cu alt imperiu, a dominat unul, a căzut altul, a venit altul și au culminat în anii 1914 până în 1945 cu două războaie mondiale. Prima oară în istoria omenirii, când au fost războaie pe toată fața Pământului. N-au mai fost de atunci până acum și de atunci n-au mai urmat până în ziua de azi. Două războaie în care toată lumea, din toate sferele, au fost implicate în război. O vreme de mare silnicie, violență. Și anii aceia au fost ani extrem de sângeroși. În tot timpul acela, Noe a construit corabia în văzul omenirii și oamenilor nu le-a păsat absolut deloc. Aș spune aici că secolul 20 care a trecut, anii aceștia care fac referință, au fost anii în care s-a făcut cea mai multă evangelizare. Au fost anii când chiar în spatele cortinii de fier s-au făcut evangelizări extraordinare. Dumnezeu și-a însuflețit biserica cu putere, s-au dus Biblii în țările comuniste și Dumnezeu și-a mântuit oameni, cu toate că au fost mari presiuni în vremea aceea. Și cu toate acestea, oamenii au rămas indiferenți. Gândiți-vă la Billy Graham și la marile evangelizări care s-au făcut pe stadioane. Și acum aș spune aici istorico-profetic privind Apocalipsa, vedem Biserica Philadelphia. Îi se spune, ai puțină putere și ți-am deschis o ușă care nimeni nu poate închide, că ce eu deschid, nimeni nu închide și ce închid eu, nimeni nu deschide. Ți-am deschis o ușă. Și în vremea aceea s-au făcut cele mai mari evangelizări. Și s-au făcut pretutindeni. Și oamenii au rămas insensibili. Dar Domnul Hristos nu se oprește aici, ci merge mai departe, arătând un tipar care se adaugă acestei vremi. Versetul 28 la 29, vremea lui Lot. Ce s-a întâmplat în zilele lui Lot, se va întâmpla Idoma. Oamenii mâncau, beau, cumpărau, vindeau, sădeau, zidiau, dar în ziua când a ieșit Lot din Sodoma, a plouat foc și pucioasă din cer și a pierdut pe toți. Observați, dragii mei, că se schimbă tiparul. Cu toate că este similar, sintagma seamănă, este ceva diferit în această nuanță. În timpul vremii lui Lot este o vreme diferită. Oamenii mâncau și beiau, nevoia fundamentală de viață, sustinența, dar ceva se schimbă. Ce lipsește în acest pasaj? Nu se mai însurau, nu se mai măritau. Dar în schimb, zădeau, vindeau, cumpărau și zideau. Vedem un comercialism exagerat, în care în loc să se focalizeze pe familie, s-au focalizat pe comercialism, pe a construi, pe a vinde, pe a face bani, pe a deveni multimiliardar, dacă vreți. Și asta se observă în tiparul numit vremea lui Lot. Din istoria originară aflăm că Lot a încercat să-și înștiințeze ginerii, Geneza 19 cu 14, și când le-a spus că Dumnezeu vine, că va nimici Sodoma și Gomora, ginerii lui credeau că glumește. Mai observăm altceva, o violență acum împotriva mesajului, dacă vreți, al Evangheliei, am spune noi, în prototipul său. Când au venit cei doi îngeri în Sodoma și au prevestit că Dumnezeu va nimici Sodoma, care a fost reacția cetății? Au venit la Lot să spargă ușa, scoate bărbații aceia afară, să ne împreunăm cu ei. O violență exagerată, dar o răsfrângere împotriva mesajului Evangheliei, dacă vreți. Nu doar că nepăsare, ci acum agresivitate împotriva Evangheliei. Și această violență și agresivitate față de Evanghelie, dragii mei, o trăim în secolul în care trăim noi. Observați că până acum era expresia let live to live. Dacă vrei să trăiești, fă ce vrei, tu lasă-mă în pace pe mine. Ei, dragii mei, s-au schimbat. De ce îmi spui de Iisus? Taci din gură! Mi-aduc aminte că cu ceva ani în urmă am fost împreună la market cu corul de copii și undeva în timpul sărbătorilor s-au cântat colinde. A venit un om așa de supărat la Kitchener Market, așa de mânios și ne zice nouă, de ce ați venit aici? Canada nu e o țară creștină. Să plecați apoi la biserica voastră. De ce vă ne deranjați cu cântările voastre? Măi, atât de supărat omul, ce căutăm noi în afara bisericii? Violența, agresivitate împotriva Evangheliei. Dacă vrei să crezi, crezi în cine vrei și în ce vrei, dar lasă-ne în pace. N-am nevoie să aud eu cuvântul tău. Și observați că această agresivitate se vede tot mai mult. Interesant, tocmai ginerii lui Lot
au râs de mesajul lui. Și observați că în familiile creștine se face o separare. Sunt dintre copiii noștri care încep să devină tot mai insensibili Evangheliei și le spui că vine Hristos, i-am crescut frumos, i-am dus la adunare, am cătat împreună, dar se dă o luptă profundă în dreptul sufletelor lor. E bine, dragii mei, aș asemui vremea aceasta început din anul 1960. De ce fac distinția cu 60? Pentru că în anul 1960 a început revoluția așa numită sexuală. Odată cu concepția pilulei anticoncepționale, s-a putut duce la momentul în care n-a mai fost necesar să ai o familie, ci putem să ne împlinim dorințele fără riscul de a lăsa copii pe undeva prin lumea aceasta. Și deodată, din momentul acela, cu libertatea aceea exagerată care s-a făcut, au ajuns familii rupte, au ajuns divorți, au ajuns concubinaj, au ajuns la acte fel de fel de imorale, în care lumea a început nu doar să spună că-s permise, dar au și găsit de buni pe cei ce le fac astfel de acte. Și observați, dragii mei, că în tot tiparul acesta a devenit o nevoie de un comercialism exagerat. A zidi, a cumpăra, a vinde. Dorința omului este să devină bogat. Visul omului, visul american. Să ai casa plătită, să ai o mașină de lux, să mergi în vacanță, să ai un iaht afară când mergi la barcă, să ai de toate. Asta e dorința omului. Să deau, vindeau, cumpărau, zidiau. Și pe lângă cele de bază, mâncare și băutură, nu se mai vede nevoia de familie. De aceea vorbim despre mișcările acestea minoritare, precum acele homosexuale, care luptă acum tot mai mult în societate, cerându-și drepturi. Nu mai e nevoie de familie, pentru că am desființat ceea ce înseamnă tiparul normalității. În contextul acesta, ce ne-a ajutat să ajungem aici și simultan cu 1960, această revoluție sexuală a fost revoluția de tehnologie, care deja premergător au început să apară. Mașina, a început să apară trenul. Deodată, dragii mei, a apărut internetul, au apărut telefoanele, au apărut laptopurile și computerele și ai ajuns să poți să faci bani câți vrei fără să te miști din cameră. Și astăzi oamenii fac bitcoin și alte lucruri și pun în camera lor și fac fel de fel de trading și pot să facă bani fără să iasă afară din casă. Am ajuns la un moment în care oamenii vor să devină tot mai conectați, interconectați și singura dorință îi să ajungi cineva și să ai bani. Trist este că și biserica a căzut în plasa aceasta. Și în Apocalipsa 3, ni se spune ultima biserică, biserica Laodicea, revin, tiparul istorico-profetic care arăta 7 evenimente, 7 perioade ale bisericii lui Dumnezeu. Dacă privim în ansamblu și astfel, biserica Laodicea este concomitentă cu biserica modernă în care noi trăim astăzi. Observați expresia bisericii: sunt bogat, m-am îmbogățit, nu duc lipsă de nimic și n-am nevoie de nimeni și nimic. Este biserica care l-a scos pe Iisus Hristos afară. Că la nicio biserică nu spune că Iisus numai la Laodicea. Iată, eu stau la ușă și bat. Dar noi așa gândim de poetic, pictăm așa un Hristos care stă la ușă și bate, vrea să intre în inima ta, să vorbească. Da, de unde, dragii mei? Ai o biserică. Îngerul bisericii din Laodicea spune-i. Traducerea ar fi păstorului bisericii din Laodicea spune-i. Eu stau la ușă și bat, vreau să intru în biserică, dați-mi voie. L-au scos pe Hristos afară. Și observați, biserica modernă l-a scos pe Hristos afară. N-avem nevoie de Hristos, vrem un Hristos după imaginea noastră. Un Hristos care are nevoie să facem ce vrem, să trăim cum vrem, să avem ce vrem și apoi când vine să ne ia și acasă la Domnul. Asta se întâmplă în era în care noi trăim, astea sunt zilele lui Lot. Și în capitolul evanghelizării, lumea devine tot mai violentă, agresivă și nu mai vrea să audă mesajul. Care este, de fapt, blestemul generației noastre? Aș vrea să vă spun, dragii mei, că după înțelegerea care am eu limitată, cum este, observ că în aspectul acesta al tehnologiei și efectele ei asupra minților oamenilor se observă tot mai mult o luptă care am putea să o numim blestemul generației noastre. Pe cât de important, de benefic și de ajutor ne este tehnologia, pe atâta de dăunătoare ne este. Și vreau să vă spun că în ceea ce înseamnă studiile medicale, psihologice, sociologice, există un termen folosit, studii longitudinale, adică studii care se fac peste ani de zile și după ani de zile poți să tragi concluziile necesare. Noi până în ziua de astăzi nu știm care sunt efectele tehnologiei asupra minților oamenilor.
Și știți de ce? Pentru că generația mea acum, născută în timpul meu, de-abia a prins tehnologia pe când eram noi deja mai mărișori. De-abia generația copiilor mei sunt născuți în era în care au telefonul în mână de la zero zile. Din ziua când vin în casă, este telefon, tabletă, televizor, computer, sunt toate acestea accesibile lor. Până aici nu erau. Noi încă nu știm efectul asupra minților oamenilor, a celor care stau îmbibați în această tehnologie. Și totuși încep să iasă la iveală anumite tiparuri. Reveneam, spuneam mai devreme că este o balanță în mintea noastră și noi vrem homeostazie, adică acel echilibru, plăcere și durere. Vrem să fie echilibru. Ne place să ne simțim bine, dar trebuie echilibru. Știți că exact asta se strică vis-a-vis de tehnologie? Noi n-am fost făcuți să avem, dacă vreți, la îndemână plăceri ușor accesibile. De aceea spunea în Biblie, cu sudoarea frunții tale să-ți câștigi pâinea, să lucrezi ca să ai ceva din ceea ce ai lucrat. Ei, acel efort proporțional, când vine răsplata, te face să simți foarte bine. În creierul nostru există o serie de neurotransmiteri care se numesc dopamină și aici creează o stare de plăcere, de bucurie, de împlinire deosebită și ne simțim foarte bine. Ei, odată ce avem aceste lucruri care ne plac nouă foarte mult, noi întoarcem echilibrul către tot mai multă plăcere și ne place, ne simțim bine. De bună oară a mâncat ciocolată, a te uita pe internet la un film, a te uita la un video, a vedea ceva senzațional, a te uita la lucruri necurate, toate acestea creează aceea, dacă vreți, răfulare de plăcere. Ca și creierul să vină înapoi la normal, nu doar se duce înapoi la normal, ci va trage în partea opusă proporțional. Și de la plăcere se duce înapoi la durere. De aceea deseori se întâmplă că după ce ai un timp foarte frumos, ești împreună cu cineva, te simți bine, râzi tot, când mergi acasă parcă ești așa foarte desumflat. A, nu știu. Dar ce ești trist? No, nu știu, nu ești trist. Dar așa de frumos a fost, simți bine. Da, dar nu știu, n-am chef de nimica. Cu o oră, două, așa parcă ești desumflat, după care îți revii. Pentru că de la plăcere se duce înapoi la durere. Și e necesar acest echilibru ca să venim înapoi la balanța necesară. Ce se întâmplă când noi stăm tot mai mult pe aceste aparate tehnologice? Noi pompăm în continuu acea dopamină care ne face tot mai sensibil plăcerii și tot ne simțim mai bine și ne simțim mai bine și cerința cere să mergem mai departe, mai departe, să stăm mai mult pe internet, mai multe filme, mai multe show-uri, mai multe video-uri, mai mult alcool, toate acestea creează plăcere și duc omul să ceară mai multă plăcere. Problema este că nu-i place creierului să stea în acea parte de stres, de plăcere. Și soluția este atunci, în egală proporție mai exagerată, să sară în partea cealaltă. Și la un moment dat blochează acea transmitere, dacă vreți, de plăcere, ceea ce duce omul într-o stare de depresie. De aceea auzi în ziua de astăzi copiii la 8, 9, 10 ani pe antidepresante. Dacă ar auzi bunicii, străbunicii noștri, că strănepoții lor la 8 ani au nevoie antidepresante că stresați, cred că, zic, ăștia s-ar învârti în mormânt. Păi ăștia au trecut prin război, nu, au mâncat coși de cartofi, că nu au avut ce mânca, au suferit, boli câte vrei, suferințe câte vrei, bătăi, persecuții, și au rezistat, niciun stres. Și copilul de 8 ani de zile spune, mamă, nu mă stresa, fă-ți temele, mă stresezi, mă simt agresat, fă-ți curat în cameră, vai de mine, am nevoie time-out, sunt foarte stresat. La 8 ani de zile, la 9 ani de zile, antidepresante, s-a întâmplat ceva. Și noi nu ne dăm seama. Ca și părinți, noi am spus, lasă aibă ei ce n-am avut noi. Să le dăm ce n-am avut noi. Și le-am dat și dulciuri, și ciocolată, și bucurie, și tablete, și filme. Numai să fie bucuroși. Problema e că i-am descentrat vis-a-vis de ceea ce înseamnă echilibrul din minte. Și asta duce la o stare de dezechilibru care îi duce înspre depresie. De aceea lumea în care noi trăim este tot mai deprimată, cu toate că avem medicamente, dacă doare capul, uite la unul imediat, dacă ai o durere de măsea, mergi la dentist și dă-i alt medicament, dacă vrei să te simți bine, te uiți la un film, imediat ai la îndemână orice vrei. Toate acestea au avut un revers efect în care ne-au făcut tot mai afectați. Asta este vremea lui Lot. Ca să nu mai vorbim acum despre media și platformele sociale, s-a inventat așa numitul infinite scrolling, cei care sunt mai tineri știu ce vorbesc. Dacă intri pe WhatsApp, pe Facebook, pe Instagram, pe Snapchat, dai prin feed
Și tot dai, și tot dai, și tot dai, și tot dai, și nu mai vine sfârșitul. Și tot dai, și nu mai vine sfârșitul. Pentru că așa a fost creat, să tot dai mai departe, să tot cauți, să cauți ceva. Ei, prima zi când cauți, e palpitant. Să vezi un video, să vezi un cățeluș, să vezi, nu știu, o floare, să vezi unul care sare din avion, e frumos să le vezi. A doua zi este aceleași imagini și devine plictisitor. Și dai tot mai mult, și dai mai mult, și nu mai vezi nimica. Și mai pare câte o reclamă care îți deschide ochii parcă un micuț, și ara dorm, și arde mai departe, și arde mai departe. Zicea un psiholog, Andrew Halbert, foarte frumos, dacă ar fi să ne uităm la noi din prisma unui experiment făcut asupra unui animal, am spune, ce animal trist? Ca un cățel care îl vezi că sapă în grădină căutând ceva. Și sapă, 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 și tot sapă, și nu găsește tot sapă, și nu găsește tot sapă. Și tot sapă în continuu, spune, bă, ce animal trist. În loc să facă și altceva, numai sapă acolo în continuu. Așa suntem noi. Stăm și tot dăm și tot dăm, în speranța că o să vedem ceva nou, cum știm că nu vine nimica nou. Dar tot stăm să vedem. Pentru că, la un moment dat, acei neurotransmiteri devin, dacă vreți, imuni la această plăcere. Și singura soluție este să cazi într-o depresie extremă. De aceea auzi oameni care sunt extrem de deprimați. Și în vremea care noi trăim, aceasta este tiparul zilelor lui Lot. Asta este lumea de afară și vă spun cu durere, asta a ajuns să infiltreze chiar și Biserica lui Dumnezeu. De aceea spunea Hristos, în ziua aceea cine va fi pe acoperișul casei și își va avea vasele în casă, să nu se coboare să le ia, și cine va fi pe câmp, de asemenea să nu se mai întoarcă. Aduceți-vă aminte nevasta lui Lot. Oricine va căuta să scape viața, o va pierde. Și oricine o va pierde, o va găsi. Eu leg cele două cuvinte în ziua aceea, 31 și 34, în noaptea aceea, reprezintă, dacă vreți, ziua escatologică. În prima parte a zilei, când încă așteptăm să vină Domnul, există această problemă. Lasă treburile vieții, ancorează-te în ce trebuie să faci pentru Dumnezeu. Aduceți-vă aminte de nevasta lui Lot. I-a scos Dumnezeu din Sodoma cu gând să-i scape, să le dea viață, și nevasta lui Lot, când să fie gata, ce face? Se întoarce înapoi și se uită. La ce? La ce-o pierdut? La postări de pe Facebook, la likes, la comentarii, la papuci frumoși, la lucrurile care le-a avut în Sodoma și acum le pierde. Merge într-un țărâm străin. Și Dumnezeu ne cheamă să mergem către împărăția Lui. Dezlipirea de lume ne face să pierdem plăcerile lumii acesteia și nu le mai avem. Dar Biblia spune așa, oricine va căuta să scape viața o va pierde. Dar să fiu singurul fanatic și nebun, să n-am telefon, să n-am filme în casă, să nu mă simt bine, dar ce zic eu, n-a murit nimeni de astea. Și atunci mi le permit, nu vreau să-mi pierd viața care o am, să-mi zic oamenii că-s descentrat și nebun, vreau să le am. Vrând să le am, mă afectez pe mine însumi și Biblia spune, îți vei pierde viața. Și oricine e gata să-și piardă viața, o va câștiga. Să râde toți oamenii de noi, că și de noi au râs când a început să construiască corabia. Ce-i cu vasul ăsta foarte mare? Păi vine ploaie. Băi, ce-i ploaie? De când suntem noi, bunicii și stră bunicii noștri, nu știm ce e ploaie. Ce cu asta? Asta e nebunie pură. Lasă râde de noi că noi ne rugăm, că vineri seara în loc să stai la fotbal, vii la biserică la stăruință, că marți seara în loc să mergi la alte lucruri, vii la biserică, că duminică în loc să mergi la lucru, vii la părtășie. Lasă râde de noi că oricine își va pierde viața în sens uman, o va câștiga pentru împărăția lui Dumnezeu. Mărit să fie numele Domnului! Biserica lui Hristos din secolul 22, aduceți-vă aminte de nevasta lui Lot. Nu cumva să vă pierdeți primul alergării când mai aveți 3 pași să veniți la ușă. Pentru că acum ne spune, vă spun că în noaptea aceea, acum se schimbă tot tiparul, din doi înși care vor fi în același pat, unul va fi luat și altul va fi lăsat. Două femei vor măcina împreună, una va fi luată și altul va fi lăsată. Doi bărbați vor fi la câmp, unul va fi luat și altul va fi lăsat. Ucenicii l-au întrebat, unde, Doamne? Iar el a răspuns, unde va fi trupul, acolo se vor strânge vulturii. Despre ce e vorba aici? Mulți spun, asta e răpirea bisericii, vezi, asta e răpirea. Unul luat, unul lăsat. Expresia luat și unul lăsat implică un act în care unul luat în sensul judecății. În noaptea aceea, când se va întoarce Hristos, observați tiparul, în noaptea aceea doi sunt pat, două sunt la moară și doi sunt la câmp. Pe care muncește pe câmp noaptea? Muncește ziua. Asta ne arată când se va întoarce Hristos, pe tot mapamondul se va ști că a venit Hristos, că e noaptea în Tokyo și că e ziua în România, se va cunoaște că a venit Iisus Hristos Domnul. Când își va instaura împărăția milenară, unii vor fi trimiși
înspre judecată și alții vor rămâne să intre în mileniu. Asta e Matei 25, ultima pildă. Și observați, dragii mei, că aceasta vine în curând. Și lumea care trăiește în plăceri, aici se îndreaptă. Asta e judecata. Ce facem noi ca și biserică vis-a-vis de oamenii aceștia? Suntem chemați să evangelizăm. Și dacă observăm că ne-a corupt tehnologia și lumea și plăcerile și toate lucrurile care sunt necurate, ce ar trebui să facem noi văzând că ziua se apropie? Păi să evangelizăm, oameni buni. Să spunem la oameni că vine Iisus Hristos, că vine o judecată finală pentru orice faptă care s-a făcut în viața omului. Dar este o șansă în Iisus Hristos, Domnul. Hristos încă mai mântuie, mai spală, mai dă eliberare. Hristos mai dă mântuire, mărit să-i fie numele. Cine va crede, se va boteza, se va pocăi, va fi mântuit. Și cine nu va crede, măcar a auzit cuvântul lui Dumnezeu, îi rămâne de mărturie. În duminica viitoare vom vedea ce putem să facem ca să fim eficienți în capitolul evangelizării, învățând de la unul din cei mai mari predicatori, Apostolul Pavel. Și vom vedea cum putem să avem eficiență în evangelizare. Dar să nu uitați, asta e lumea care noi ne confruntăm. O lume îmbibată de plăcere, de internet, care a ajuns să nu mai gândească corect și care din cauza acestui proces neurologic au ajuns tot mai mult în depresie. Vezi că râd, dar înăuntru este gol. Pentru golul din inima fiecărui om există un singur lucru care poate da biruință. Este persoana Domnului Iisus Hristos. Când intră Iisus Hristos în inimă, alungă și depresia, alungă și problemele, acolo vine mântuirea și bucuria Domnului. Așteptăm din toată inima să vedem pe Dumnezeu lucrând în familiile noastre, în biserica noastră, în comunitatea noastră, în țara aceasta, în lumea în care noi trăim. Și, Doamne, fă-ne pe noi să fim evangheliștii aceia. Amin.